În această perioadă primesc frecvent întrebarea până când putem planta. Plantele cu rădăcină nudă, plantele pe care le scoatem din cultură cu balot de pământ, nu le mai plantăm, pentru că există risc ca ele să nu se prindă, dar aceste plante care sunt crescute în ghiveci și rădăcina este în felul acesta dezvoltat, acestea le putem planta pe tot parcursul anului. Rata ca acestea să se prindă este de 100%, pentru că aceste plante deja sunt prinse. Trebuie să folosim un substrat de bună calitate, puțin îngrășământ și uitați cât de frumos arată. Deci, indiferent că vorbim de arbuști, plante perene, graminee, arbori, pomi fructiferi, acestea le puteți cumpăra și se pot planta inclusiv iarna, condiția să nu fie solul înghețat. Eu 70-80% din plantele din grădina mea le-am plantat în decembrie și ianuarie, dar în această stare.